Venus, poziția lui Venus redată în case, fără alte aspecte și conjuncții. Venus în prima casă oferă toate conforturile vieții de cuplu în semnele Rac, Balanță, Taur sau Pești. De asemenea, oferă o strălucire aparte a feței nativului în ceea ce privește frumusețea. Venus în casa a doua este un loc foarte bun pentru persoanele care se nasc cu lingura de argint în gură. Acest lucru oferă nu numai bogăție și confort familiei, ci și viață luxoasă pe tot parcursul vieții cu un partener frumos, atrăgător. Venus în casa a doua dă naștere de asemenea la majoritatea bijutierilor de diamante sau vânzătorilor de pietre prețioase. Venus în casa a treia dă dragoste pentru modă, cinema, media și actorie, la fel ca în casa a cincea, dar aici persoana își ia profesia în serios, unde în casa a cincea îi vine de la sine nativului, așa că sunt capabil să se relaxeze puțin mai mult. Această plasare oferă de asemenea mai mulți frați de sex feminin decât bărbați. Venus în casa a patra. Aceasta este una dintre cele mai bune poziții pentru Venus, întrucât Venus oferă nu numai mașini, case și o mulțime de bunuri, dă și liniște în mediul de casă. Chiar dacă familia era destructivă înainte, totuși, după ce un nou născut apare în acest plasament, creează un nou tip de armonie în familie. Aici Venus câștigă Dikbala, este puterea direcțională, foarte bună. Venus în casa a cincea oferă talent suprem în arte, cinema, muzică și scris. Persoanele cu această poziție devin de obicei superstaruri ale industriei lor, fie că este vorba de modă, film, muzică sau artă. Venus în această casă îl va lăsa pe nativ să lucreze doar într-un domeniu creativ sau să-și țină mintea ocupată în partea creativă a vieții. Acesta este de asemenea cel mai bun loc pentru a experimenta dragostea de-a lungul vieții, chiar și după căsătorie, soția sau soțul tău va fi partenerul tău îndrăgostită la fiecare început de zi, de dimineață. Deci o dragoste veșnică. Venus în casa a șasea dă dragoste pentru animale și din nou îl face pe nativ să lucreze într-un domeniu creativ sau financiar, deoarece Venus guvernează și semnul Taurului, care este totul despre bani și finanțe. Acești oameni ar putea lucra și la bănci, firme de brokeraj, adăposturi de animale sau chiar într-un domeniu de modă sau fotografie, deoarece casa a șasea reglementează viața de zi cu zi. Venus în casa a șaptea. Aceasta este o poziție foarte bună pentru Venus. Aici va oferi un soț foarte atrăgător nativului de sex masculin. Această persoană poate deveni bijutier sau poate lucra ca consilier financiar pentru alții.
Venus în casa a 8-a. Aceasta nu este o poziție rea pentru Venus, chiar dacă această casă este una malefică. În casa a 8-a a morții și renașterii, Venus oferă o mulțime de bogății prin familia soției. Nativul poate deveni directorul unei instituții și oferă împrumuturi ușor de la bănci și familie. Venus în casa a 9-a. Aceasta nu este o poziție bună de cele mai multe ori. Aici Venus este forțată să trăiască în virtutea legii, religiei și spiritualității, unde Venus este totul despre câștiguri materiale, dragoste și lux. Deoarece Venus este puțin iritată în casa a 9-a, oamenii cu această plasare se căsătoresc cu cineva din afara culturii, religiei, rasei sau orașului lor. Venus în casa a 10-a nu înseamnă carieră în artă, cinema sau modă. De cele mai multe ori acest plasament este pentru o carieră financiară în care nativul va avea de-a face mai mult cu femei decât cu bărbați. Singura dată când acest lucru poate avea un impact creativ asupra carierei, dacă Venus stă sub semnul Balanței, Leului sau Gemeni în casa a 10-a. Venus în casa a 11-a. Aceasta este din nou o poziție foarte bună pentru Venus, deoarece Venus în casa 11-a se referă la câștiguri materiale. Nativii cu această plasare vor avea întotdeauna câștiguri ușoare în viața lor, câștiguri din avere lichidă, active, proprietăți, vehicule. Venus în casa a 12-a dă naștere la un nativ care iubește oamenii mai mult decât lucrurile materiale. Această poziție specială a lui Venus face ca persoana să fie atât de spirituală încât tind să iubească pe toată lumea în mod egal și să iubească nu doar un individ, ci întreaga lume. Venus în casa a 12-a dă naștere unor lideri spirituali, scriitori și filozofi care doresc să ajute și să vindece oamenii. În concluzie, Venus este bun în fiecare casă, cu excepția casei a 9-a, care este casa originală a inamicului său Jupiter.